eu sunt Șan și bun în episod de astăzi este ziua 13 deja din seria noastră. Eu record o video everyday until I will meet baba in real life. De asta este foarte impresionant. This is so impressive, but for me I don't know what to say now. I will join her channel. Dar nu întrebați de ce vorbesc în engleză. Că azi vreau ca să mă joc și some Minecraft. Ok, boys. Goodness. Vă arăt și acum o să vă pun pe ecran editurile care le-am făcut cu ea. Asta n-are sonor, din păcate, boys, aia nu știu de ce. Avea sonor la edit, dar acum că l-am pus, nu știu, efectiv, nu vrea sonor să meargă. Aia e, boys, oricum, nici pe YouTube când l-am postat, așa că n-avea sonor, ciudat. Dar, Top 10 Roblox games. Let's see, come on, loading, let's see. Fructis. 5. Let's see. Adopt you. Free. Come on, let's see. Yogi Bear. 10. I know Yogi Bear. The cartoons. Sword. 9. Is 8, sorry, 8. Welcome to Luxembourg. 4. Pocahontas. 2. Hiding in the bushes. 9. Let's see. Hammer. 7. Survivor. 6. And number 1, the best Roblox game is Tower of the Bell. Gata, boys, am revenit după ce v-am arătat editurile care le-am făcut cu ea. Nu mai uităm la, uite, videoclipul ăsta e cute. Asta e Dancy preferat, dar cred că și al meu, boys. Vi-l arăt imediat. Unde mi-e? Așa mă cheamă pe... Da? Ok. Asta îmi place foarte mult, dansul ăsta e foarte cute. Ce are acolo? Foarte frumoasă. Și acum am vrut să vă mulțumesc, boys. Trebuie să vă arăt ceva. Adică v-am mulțumit deja, cred, dar vreau ca să ne mai uităm o dată. Mergem la tu. Mi-e frică, boys, să mă uit, sincer, câți abonați am. N-așa vrea să mă uit câți abonați am. Și acum am 1306, boys. Ok. Ieri aveam 1309, dar am scăzut. 1306, not bad. Boys, nu prea am ce să vă arăt acum, că e și timpul școlii. A venit Crăciunul, dar chiar haideți că vă arăt și eu brădulețul meu. Imediat. Am făcut un cad divizional ăsta, ok. Deci vreau ca să vă abonați la ea. Uite ce cute e, mă. Uite ce cute e, ce cute, uite la ea, mă. M-am țicut. Boys. V-am zis să am la prieten pe Minecraft. Asta așa o găsiți pe Discord, dar n-aș vrea sincer să o căutați. Ce-a făcut Discord-ul, mă?
Ce-o avea, mă? Ce-o avea? Hai, ce căcăcios. Bro. Nu am că am schimbat culoarea la tastatură. Îți ia Ballon Boys. Ce ziceți de outfit-ul meu? Adică... Așa, am aici Darina. Gangbang! Ok, boys. Asta. Foarte cute. Așa o vedeți pe Discord. Acolo am vorbit cu Ice prima seară. O să ne jucăm și Warcraft cu el și Minecraft, de aștept. Dar ce chite. O să vă și episodul de azi, ne vedem și data viitoare. Pa! Ne vedem în ziua 14. Azi ne-a dat simulare la acesta, să vedeți data. Așa. Sincer, nu vom mai răbrado. Azi ne-a dat simulare la română, ieri ne-a dat la geografie și la tehnologie. Hai că vă arăt Brad rapid. Asta este Brad, boys. Nu știu ce părere aveți. Eu zic că arată bine. Arată fain, nu? Finuț. Asta l-am primit de la Bocu. Ia, boys, da. Asta a fost episodul. Ne vedem și data viitoare cu încă un episod nou, boys. Adică, da. Și să nu uităm. Mereu trebuie să fiu cringe. Știți, boys? Nu știu, boys, ce să zic, dar pierd speranța cu Darina asta. Nu e că nu mi-ar plăcea de ea sau așa, dar... trece prea greu școala asta, dar tot în continuare, măcar postează videoclipul, dacă o să mă joc cu ea Minecraft, dați seama că o să mă simt foarte bine, adică... O să mă simt foarte bine, da. Cam asta a fost episodul, ne vedem și data viitoare. Pa! Iubesc. Mai suflet pereche, sufletul meu pereche.